David? Ne rugăm de sănătate pentru noi, pentru părinți, pentru pacea țării noastre. Înălțat am rugăciuni fierbinți, pentru mamele sărace, pentru copilași goi, pentru toată sărăcimea care plânge în noroi. Bravo! Bravo, bravo. Moș Crăciune, în atâția ani de rândul, mi-ai citit în taină gândul și noaptea de Crăciun mi-ai trimis un înger bun. Multe daruri mi-ai adus când dormeam în visuri dus. Uite ce te rog acum, să dea bas puțin din drum și din sacul fermecat parte bună să le faci și copiilor săraci. Și mai fă-le o bucurie, scapă-i zău de sărăcie, pâine să le pui pe masă, veselie dărul în casă. Apoi te-aș ruga fierbinte, adu și de mine aminte, de mai ai vreo jucărie poți să mi aduci și mie. Bravo! Ne doare orice jale și am vrea să avem puteri să gonim din lumea asta orice plâns, orice durere și mai mult din toate n-am mai vrea să fie, știi, nici copii orfani pe lume, nici părinți fără copii. Bravo! Teo? Mamă dragă, Moș Crăciun, de ce este așa de bun? De ce aduce jucării și bomboane la copii? Știu că mă iubește mult și tăticul când ascult și tu, mămicica mea, nu prea ești cu mine rea. Dar mă mir că Moș Crăciun parcă tot este mai bun. El mereu mă răsfăța și deloc nu m-a certat. Totuși vezi tu drept să-ți spun, îl iubesc pe Moș Crăciun, că mi-aduce ce doresc, însă tot mai mult iubesc pe părinți amândoi, căci ei m-au scos din nevoi și de mine îngrijesc ca să învăț și ca să cresc. Bravo! Bravo!